Haideți să facem unboxing la aceste două cutii pe care le-am primit de la Huda Beauty. Uitați cât de mare e asta, deci abia aștept să le deschid. Eu să începem cu asta mică, pentru că vreau să las cei mai mari la final. Am și niște stickere foarte drăguțe. Uitați cât de drăguț arată. Acum chiar mă gândesc dacă să-mi pun asta pe bagajul de cală. Uitați cât de drăguță e! O ador! Deci, genial! Genial! Nu! What? Dacă poate să-mi zică cineva pentru ce e asta. Astea sunt cele noi lip contour stain. Wow! M-am dat cu toate pe mână și am oprit filmarea, dar acum vreau să fac ce am văzut pe TikTok la toată lumea. Bine, rozul ăsta de aici nu prea se vede, că e un fel de baby pink. Aceste 3 lip oil-uri. Dar vreau să le testez acum pe buze, să văd cum arată. Ultimul lucru, care chiar nu știu ce e. Doamne, deci Huda Beauty mereu are niște colete atât de drăguțe. Ce e asta? O să iau nuanța Rosewood. Și o să iau lip oil-ul ăsta. Doamne, și cum miroase. Îmi vine să-l mănânc. Ia. Wow, dar nu mă satur cât de frumos arată. Deci, iubesc Huda Beauty, iubesc din toată inima. Și faptul că nu se ia... Ok, trecem la cutia asta mare. Asta. Care este? Cred că o oglindă. Uitați cât de drăguțe e. Niște bureței. Avem niște clame. What? Uitați cât de drăguț. Asta? What? Stai. Să stea telefonul pe ea. Wow. Doamne, câtă geanta. Ok. Uitați și voi cât de frumoasă e. Setting powder, banana bread. În ambalajul cel nou, bineînțeles. Avem un setting spray. Cred că ăsta e de travel, pentru că mai am unul aici. Uitați, mi-a dat și un mini primer. Cât de drăguț. Eu acum am realizat că ăsta e de fapt să usuci setting spray-ul. Cât de tare.